Codul muncii a fost actualizat. Legea a fost promulgată de președintele României luni 17 octombrie, cu mai multe prevederi favorabile a salariaților. Astfel, în codul muncii a fost introdus concediul de îngrijitor, cu durată de 5 zile pe an, de care poate beneficia angajatul care are în grijă o rudă diagnosticată cu probleme grave de sănătate. Mai mult, angajatorul are obligația acordării concediului paternal la solicitarea scrisă a salariatului. Acordarea concediului paternal nu este condiționată de perioada de activitate prestată sau de vechimea în munca salariatului. Concediul paternal este concediul acordat tatălui copilului nou născut. Dacă refuză să acorde concediul de îngrijitor sau concediu paternal, angajatorul este pasibil de amenzi între 4.000 și 8.000 de lei. De asemenea, salariatul are dreptul de a absenta cel mult 10 zile lucrătoare de la locul de muncă în situații neprevăzute determinate de o situație de urgență familială. Acele zile vor fi recuperate la stabilirea de comun acord cu angajatorul. Angajatorul poate stabili programe individualizate de muncă pentru toți salariații. Angajatorul va fi obligat să motiveze în scris în termen de 5 zile lucrătoare de la primirea solicitării, refuzul de a stabili program individualizat de muncă pentru angajat. Concedierea salariatului nu poate fi dispusă pe durata efectuării concediului paternal și a concediului de îngrijitor sau pe durata absentării de la locul de muncă în situații limită. Salariații vor putea avea în continuare mai multe locuri de muncă, dar fără suprapunerea programului de lucru, spune explicit forma actualizată a codului muncii.